Bună, fetelor! Astăzi o să fac un videoclip cu colecția mea de oje. Deci, da, sunt, cred că multe. Probabil, după cum am văzut la altele, care avea vreo maxim 7 oje. Cred că e destul de multă. Și o să-mi cumpăr în continuare oje foarte multe. Orice fată trebuie să-și îngrijească unghiile, zic eu. Deci, da, să începem. Am un alb de la Dodo, nuanța 037, care lipsește capacul, dar în rest este foarte bună. Stai ce șuruțele. O să-mi dau ochelarii jos ca să nu mă încurce. Și am așa, de la Meduza Isabela, în nuanța 69, un roz foarte plăcut. Îmi place foarte mult. Deci 69. Așa. Mai departe am de la, stați să văd, de la Nail SML, nu știu ce firmă este asta. Nuanța 25. Un maroniu de la de la Lady Rose. Am un gri, nuanța 04. Așa. De la Opola am nuanța 8, un roz. Așa. De la de la Rhapsody am 3 oje, cred că atât. Un lac care este nuanța 300, care îl știți din videoclip cu noile mele achiziții. Această ojă care este nuanța 02, dar nu se vede că e șters. De la Rhapsody iarăși un mauve sau un vișiniu, nuanța 11. De la Gabrini am 3 oje care sunt următoarele. Un verde 393 nuanța, de un albastru nuanța 12, nu localizează camera de aici, camera de la laptop, și un verde, așa, nuanța 320, așa. Am un roșu de la Classics care este nuanța 228, da. Am de la farmacie, am ulei de argint. Am de la Care Romeis un sclipici roz, 43 nuanța. De la, nu știu ce firmă este asta, Claris, nu știu, Fashion. Această ojă, nuanța 67, de la Favor. Scuzați-mă, scuzați-mă, n-are nuanță, n-are. Acetonul, care nu este bună de nimic. Bani. De la Class am nuanța 100, dar nu se vede, ea așa era nuanța 100.
de la Nati. Un mov, nu prea se vede bine. Așa, nuanța 324. Și de la Pobo am o ojă crăpăcioasă. Și cam atât. Aceasta a fost colecția mea de oje. Sper că v-a plăcut și o să urmeze un videoclip. Vă rog să-mi dați multe idei, adică să-mi dați idei despre ce videoclip o să fac. Nu prea mai am idee. Mă găsiți la ID-ul de jos și da, sper că v-a plăcut. Ok.